Institutul Național de Geriatrie și Gerontologie Ana Aslan este pregătit să primească primii medici care vor lucra în Spitalul Militar Rol 2. Discutăm despre acest lucru cu doamna Anca Ștefan, managerul Institutului Ana Aslan. Bună dimineața, stimată doamnă, vă mulțumesc foarte mult că sunteți cu noi. Bună dimineața! Spuneți-ne, vă rog, pentru început, când vor ajunge primii medici acolo? Deja au ajuns. Este prima noapte de cazare pe care au petrecut-o la noi. Sunt aproximativ 50 de persoane. Le-am realizat primirea ieri și așteptăm cât de curând și pacienții. Pacienții când ar trebui să vină? Când va intra în lucru, când vor intra medicii în lucru la Spitalul Rol 2 de la dumneavoastră? Nu știm acest lucru, depinde cum evoluează epidemia, depinde cum se ocupă spitalele, nu putem spune. Noi suntem ready to go, suntem pregătiți în acest moment cu tot ceea ce este nevoie. Spuneați puțin mai devreme faptul că a fost prima noapte de cazare oferită celor 50 de medici. Unde anume sunt cazați ei? Sunt în incinta institutului, practic am reorganizat întregul institut, am regândit circuitele astfel încât a le asigura un confort minim necesar, dar și siguranță, pentru că este foarte importantă nu doar siguranța pacienților, ci mai ales siguranța cadrelor medicale care vor deservi acești pacienți. Practic am regândit două corpuri de clădire, le-am reorganizat, le-am renovat și le-am pus la dispoziția Spitalului Militar. Bun, și cum ați organizat activitatea acolo? Cum va funcționa concret ceea ce le-ați pregătit medicilor acolo? Bun, de exemplu, sunt două etaje pe care am organizat activitatea. Este un etaj pe care vor fi cazați sunt deja cazați primii medici, apoi este un culoar de intrare, un alt culoar de ieșire. Cei care ajung noi, deci noi cazați, noi medici, nu se vor intersecta cu cei care sunt potențial contaminați, potențial infectați. Medicii care lucrează în spital vor rămâne la noi pentru o perioadă de 2-3 săptămâni, tocmai pentru a nu merge mai departe acasă și a răspândi virusul dacă sunt infectați. Practic am creat ne-am luat aceste măsuri de siguranță astfel încât să ne asigurăm că totul este ca la carte, ca să zic așa. Am creat circuite separate, de exemplu, și pentru mâncare, pentru că noi suntem cei care vom asigura hrana, atât pentru pacienți cât și pentru medici. Și atunci am creat un alt circuit, practic o altă zonă pe unde ajunge mâncarea, pe unde este recuperată, pe unde sunt recuperate caserolele, pentru că totul este servit în sistem de caserole de unică folosință. Sunt foarte multe mici amănunte, dar care vor schimba, credem noi, semnificativ ceea ce se întâmplă în spital. Câți medici ar trebui să mai vină? Care este capacitatea dumneavoastră în acest moment? Câți medici puteți primi și caza în cele două corpuri despre care ne vorbiți? Putem primi până la 200 de persoane. Și vor lucra în schimburi? Pentru că spuneați puțin mai devreme faptul că medicii vor sta acolo 2-3 săptămâni, vor fi schimbați de o altă tură, să-i spun așa? Da, sigur. Aceste decizii, efectiv cum se vor schimba turele, sunt deciziile Spitalului Militar. Ei sunt cei care operaționalizează Spitalul Rol 2 și care vor coordona Spitalul Rol 2 și activitatea medicală. Dar în principiu, da, se va lucra 7 zile, 14 libere și tot așa. Doamna Anca Ștefan, vă mulțumim foarte mult pentru intervenție și pentru toate aceste amănunte legate de organizarea Institutului Ana Aslan, acolo unde a fost ridicat un spital militar Rol 2 de suport pentru pacienții cu COVID-19.